Sincer, aș fi vrut să mor. Printre lacrimi, mi-a zis ea atunci când a plecat. Mare lucru, ea mi-a zis. Această despărțire trebuie îndurat, Safo. Merg împotriva voinței mele. I-am spus, du-te și fii fericită. Dar să nu uiți, știi bine, fată, pe cine lași încătușată de iubire? Dacă vei uita, gândește-te la toate darurile noastre către Afrodita, la toată frumusețea pe care am împărtășit-o, toate coronițele de violete, bobocii de trandafir și brândușele și mărarul împletite în jurul gâtului tânăr. Mirul turnat pe cap, rogojinile moi, pe care fetele aveau tot ce și-au dorit întotdeauna. În timp ce nicio voce nu a cântat în corul ca ale noastre, niciun copac nu înflorea primăvara fără cântec. Această pictură a fost inspirată de versurile scrise cu mii de ani în urmă de poeta Safo. Versurile pe care le-am recitat acum, la fel ca și pictura de aici, această pictură, de după cum bine puteți vedea, se prezentă coronița de violete, florile nelipsite și nici poeziile scrise de Safo, fata pe care Safo a iubit-o. Mai am și un portret aici.